Vedem la televizor cum ministrul X, senatorul Y ori parlamentarul Z se relaxează și ei în vreo stațiune de la malul mării sau pe la munte, surprinși, chipurile, cu o cameră ascunsă de ticăloși de paparații, și ne gândim cu o duioșie românească la bietul om care, după un an infernal în care a gestionat treburile noastre și treburile țării, nu are și el parte nici de câteva zile de liniște în concediu, fără să-l arate ăștia pe sticlă cum se bronzează sau cum ia masa la terasă. De fapt, intruziunea nesimțită în intimitatea lui, pe care o vedem pe ecran, e ce trebuie, adică chiar asta trebuie să vedem. Un ministru obosit care se relaxează într-un șezlong departe de problemele țării pe care le-a lăsat rezolvate și rânduite, un om până la urmă care ne arată tuturor că suntem bine, că nu are ce să ne îngrijoreze sau să ne sperie, de vreme ce el însuși nu arată a fi îngrijorat sau speriat. De fapt, ministrul respectiv știe bine ce ne așteaptă din septembrie. Știe, dar nu-i pasă, iar dacă îi pasă câtuși de puțin, nu poate să spună nimic, nu poate lua atitudine, nu poate face nimic, pentru că el e numit și nu ales. El trebuie să facă ce îi se ordonă, că dacă nu, zboară. La fel ca și cei de deasupra lui, care, la rândul lor, au și ei stăpâni. Stăpâni care nu sunt români, din păcate. Aceștia sunt cei cărora Iliescu le-a cedat avuția țării în 1990 și Băsescu suveranitatea în 2010. Septembrie, luna în care ne revenim din euforia vacanțelor și ne lovim brutal de ce a hotărât ministrul X să ne lovim, înainte să plece el în concediu. Noile norme, biruri, îngrădiri și constrângeri ne sunt pregătite deja, dar peste vară suntem lăsați să ne bălăcim în mare și să ne dăm cu parapanta la munte, să le suportăm, psihologic vorbind, mai tăcuți și mai resemnați, fiind atinși în subconștient de gândul că trebuie să ne plătim cumva vina pentru nebuniile pe care le-am făcut în sezonul estival. Taxe și impozite dublate, triplate chiar, liberalizări artificiale de prețuri, biruri noi, puse pe ce nimeni nu s-ar fi gândit vreodată că vor fi puse, plus alte anomalii pe care nici nu le putem concepe pentru a le enumera, vor apărea treptat și succesiv în lista de cheltuieli și așa lungă a românului. Vom înjura în gând, vom protesta mormăind că nu e curat pe scara blocului, vom țipa la nevastă că mâncarea nu are destulă sare și vom adormi cu ochii în ecranul televizorului, gândind că a doua zi vom trece câteva minute pe la biserică, unde ne vom ruga pentru sănătate și ca Dumnezeu să le aranjeze pe toate. Vom plăti și vom tăcea. Vom tăcea și vom plăti, pentru că suntem fraieri. Și stăpânii politicienilor noștri legiferatori știu că suntem fraieri și că plătim fără să protestăm, decât doar puțin, la mișto, ieșind pe răcoare în Piața Victoriei, mai mult să ne dezmorțim, spunând versuri în megafon, zdrângănind naiv din chitară sau luminând fațadele blocurilor cu un laser tâmpit și cam atât. Circulă pe surse un scenariu care se implementează, ca urmare a întrunirii din anul 2018 a mai marilor din întreaga lume capitalistă, la care și cei din politica noastră sunt parte, nu ca inițiatori, desigur, ci ca executanți.
Bine, dar cum de nu transpiră nimic despre asta, de râd toți când aud și spun alt nebun cu teorii conspiraționiste pe piață? Să raționăm logic. Știm bine cu toții cum candidații la funcțiile politice importante de la noi, în ajunul campaniilor electorale, călătoresc în două destinații: Israel și Statele Unite ale Americii. Mereu acolo, urmând fix același tipar. Nu se duc în Canada, în Belgia, în Ecuador sau în Congo, doar în Israel și în Statele Unite. Ce ne spune asta? Că de acolo își iau în primire sarcinile ce le revin în timpul mandatului, dacă vor ca serviciile de acasă să-i aleagă pe scaunele de unde să poată ciupi ceva din ce a mai rămas de furat, să nu plece cu mâna goală după cei 4 ani dezastruoși. Pentru noi, cetățenii, nu pentru ei. Deci, acolo sunt inițiatorii, iar sclavilor noștri din politică li se dă de jurat, în felul lor aparte, să-și țină gura despre ce se discută, iar după o lună ies câștigători. Apoi, directivele și ordinele sunt secționate pe capitole și pe domenii, încât gravitatea celui principal preluat de la stăpâni să fie diluată și să nu irite populația dacă l-ar afla, sunt transmise pe verticală și implementate pe ramuri, pe ministere și pe instituții și treptat, dar neîncetat, ajung la noi, simțindu-le în buzunar, în trafic și în farfurie. Simplu. Deducție logică. Este vorba despre o nouă etapă post-capitalistă numită trecerea antropologică. Etapa post-capitalistă presupune un scenariu pentru viitor foarte bine conturat, care de atunci e pus în aplicare la nivel mondial de mai mari proprietari ai companiilor, globaliștii. În ce constă aceasta? Rezultatul acestei așa numite treceri antropologice va fi divizarea oamenilor în două mari categorii biologice: cei de sus, adică aleșii, elita, care trăiesc foarte mult, se deplasează liber oriunde, având de toate, și cei de jos, oamenii de serviciu care trăiesc puțin, sunt bolnăvicioși și deservesc elita. Parțial, planul de divizare a celor două categorii deja este implementat. Ce urmează? Urmează cristalizarea erei post-capitaliste prin epidemie, foame și război. Toate au un singur scop: să se limiteze la maxim libertatea oamenilor prin preluarea proprietăților, distrugerea afacerilor mici și mijlocii și introducerea banilor virtuali, adică eliminarea circulației libere a banilor care oferă libertate individului. Cei de jos trebuiesc limitați până la cote minime, inclusiv financiar, iar proprietatea celor de sus să fie închiriată de cei de jos pentru a fi controlați total. Astfel, pentru nesupunere, cei de jos vor fi dați afară din locuințe, li se va impune o limită zilnică de bani pentru trai, li se va restrânge libera circulație prin majorarea costurilor de transport, obligativitatea deținerii anumitor permise de deplasare, etc. Pandemia a fost un prim pas care a arătat globaliștilor că un asemenea scenariu este perfect viabil. Există mulți oameni care, dintr-un motiv sau altul, sunt nostalgici după perioada comunistă și îți vor spune mereu, argumentat sau nu, că atunci era mai bine, că aveai servici, stabilitate, etc. E dreptul lor și sunt liberi să o facă. E democrație. Pe de altă parte, se înmulțesc cei care afirmă că acum e mai bine ca oricând.
Ăștia sunt cei din politică, din presă, din aparatul de stat și cei aflați în siajul lor, adică cei care, fără să producă plus valoare, se înfruptă cu nesați din truda celorlalți care, de bine de rău, mai fac câte ceva în țara asta. Să afirme ce vor și ei. Și pentru ei e democrație, bineînțeles. Dar, oameni buni, să acordăm fiecăruia respectul cuvenit în conformitate cu locul său în societate. Adică polițistul să nu mi se creadă șef doar că are el o uniformă și un snop de procese verbale în mână. Acritura de la taxe și impozite să nu mă repeadă când îmi vine rândul la coada kilometrică la care am stat să-i dau bani, să aibă ce să le dea copiilor să mănânce, nu să-i cer bani cu împrumut, doar că are ea ghișeul tăiat jos pentru ca eu să mă aplec, și jandarmul să nu mă gazeze cu fumigene și să mă bată cu bastonul dacă protestez la neregulile făcute noaptea ca hoții de cei din guvern, că atunci nu mai suntem prieteni. Ordinea socială e dată peste cap în vremurile astea tulburi, când pare că lumea s-a întors cu susul în jos. Cetățeanul e repezit, abuzat, mințit, bătut și înșelat de către cei pe care îi plătește să-l ajute, și asta nu poate să dureze la nesfârșit. Să ne amintim de decembrie 1989, când nu ne-a trebuit mult să ieșim și să-l căsăpim pe Ceaușescu. Deja ne-am săturat de anomaliile progresiștilor și există posibilitatea să nu ne mai trebuiască prea mult nici de data asta.